Nicu Șordan a ajuns președintele României, în mod oficial. Cred că ați văzut cu toții imaginile de la ceremonia de înscăunare a lui, înscăunare făcută cu ajutorul forțelor externe, gen Franța, Germania, Marea Britanie și așa mai departe. Putem continua lista. Pur și simplu au fost niște momente extrem de penibile la toate ceremoniile astea. De la Parlament până la Cotroceni, ca să nu mai zic de cele de la Curtea Constituțională. Dar la Parlament a fost o fază destul de penibilă. Nu știu cei care se ocupă de protocol ce fac, dar au lăsat să se desfășoare un moment absolut de cascadorii râsului, când Nicu Șordan a trebuit să semneze acea hârtie de la Curtea Constituțională. Și pe lângă faptul că nu avea un pix, ar fi trebuit stilou să fie, a semnat pe un colț de masă acolo. Dați seama cât de penibil asta? Să semneze așa pe un colț de masă. Atâta importanță dau ăștia documentelor pe care le semnează. Pur și simplu caragios. Pe lângă asta am văzut că unii au început să plângă că n-au fost invitați la Palatul Cotroceni, diferite vedete din astea care l-au susținut sau partide din astea micuțe. Dar au fost acolo toți circarii. Ați văzut și dumneavoastră, au fost toate vedetele acelea care făceau campanie și le atacau furibund pe George Simion și toată mișcarea suveranistă din România. Toți ăia care ziceau că vin rușii, toți ăia care ziceau că euro crește din cauza lui Simion și a extremiștilor. Deci toți penibile ăia au fost invitați la Cotroceni. Am văzut niște imagini absolut mizerabile, a zice, cum stau ca pe WC-urile alea turcești. Așa stăteau în curtea Palatului Cotroceni. Deci pur și simplu e trist să vezi asemenea imagini la Cotroceni, unde vedeau odată capete încoronate din Europa și elita politicii românești și europene, unde erau regii noștri, pur și simplu Arlechinoi în Palatul Cotroceni acum, oameni buni. Și nu, să sperăm că țara nu va deveni un circ.